Bună ziua, ce faceți? Bună ziua! Da? Bun. Data trecută, dacă vă aduceți aminte, am discutat despre măsurarea funcțiilor vitale. Astăzi, pentru a vă fixa mai bine acele cunoștințe, vom face o mică simulare despre măsurarea funcțiilor vitale. Pentru asta am nevoie ca unul dintre voi să joace rolul pacientului, unul va juca rolul asistentului, unul rolul aparținătorului și unul rolul medicului. Bun, deja sunteți foarte repede. ați hotărât foarte repede. Da? Da. Veți primi fiecare dintre voi câte un scenariu, cel care va juca rolul asistentului, cel care va juca rolul pacientului. Aveți timp 5 minute să-l citiți, să vă notați pe hârtie câteva idei și apoi o să trecem la scenariul, desfășurarea propriu-zisă a scenariului. Ok? E clar? Ok. Trebuie să le dăm bine. Sigur, sigur. Asta este pentru Asta este pentru pacient, aici și asistent. Ok. Asta rămâne la mine. Da. Succes! Ok. Succes și Fără emoții, da? Amețesc, mi-e rău. Ce ai, mămico? Mi-e rău, mă doare capul și amețesc. Mă scuzați un pic, domnule asistent, puteți să vedeți că mămica mea se simte rău, are amețec și vertij. Da, sigur, sigur. Bună ziua, doamna Madalina. Ce faceți? ziua. Mi-e rău, amețesc. Amețit? Și mă doare capul. Și aud zgomote în urechi. Îmi pofnesc în urechi. Am Am înțeles. pofnituri. Încercați să vă relaxați. Da? O să am rugămintea să îmi dați consimțământul să vă iau o tensiune. Da, Da? vă rog. O să am rugămintea ca să nu îngreunăm procedura. Luați, vă rog, un loc. Sigur. Vă rog frumos un pic mai rapid. Da, sigur, sigur. Îmi fac foarte mare griji pentru știu, o să am mama mea. rugămintea să vă liniștiți și să luați un loc. Vă rog mult. Mama, ești bine? Bine. Vă spun că tot este bine. Doamna Gabriela, o să am rugămintea să luați un loc. Ne Sigur. ocupăm. Vă rog frumos, mai rapid. Doamna Madalina, o să am rugămintea să stați liniștită. E o simplă tensiune arterială. Măsurarea unei tensiuni arteriale. O să vă am rugămintea să stați relaxată. Vă rog frumos, mai rapid un pic. Mama, Doamna Gabriela, am rugămintea să luați loc ca să nu îngreunăm procedura. Toate aceste chestii nu ajută la nimic. Vă rog mult. mămică, ești bine? Cum te simți, mama? Mi-e rău. Vă rog frumos, are 62 de ani, ar vrea să mai stea aici lângă mine. Nu vreau să o pierd. Nu este foarte grav. E doar o simplă hipertensiune arterială la 145 cu 90. Vă rog să luați loc. Voi transmite medicului care se ocupă de Madalina și să vedem ce medicamentație ne sugerează. Sigur. Bună ziua, doctor Samira. Avem pacienta Madalina. Prezintă vertij, prezintă dureri de cap, prezintă pocnituri în urechi. Da. I-a luat o tensiune arterială, are 145 cu 90. Așa, o să-i scriu eu o rețetă care să procedăm despre ea și să vedem dacă îi se scade, să mă anunțați să fie pe Dacă o să fie totul bine, O să fie totul bine, să nu vă faceți griji, ea este la noi și totul o să fie ok. Să nu vă faceți griji. Doamne, mama mea, Haideți, vă rog, doamna Gabriela. Haideți, vă rog. Vă rog frumos, hai să lăsăm pe mămica puțin, că este foarte obosită. Veniți cu mine. Toate aceste Să lucruri care le împreună. faceți noastră Da. îngreunează situația. Da? nu pot, Haideți, vă rog. nu pot să te las.
Este pe mâini bune, vă garantăm acest lucru. Doamna Odălina, imediat prescrie domnul doctor medicamentația și sunteți mai bine, sunteți mai ok. V-a deranjat ceva, nu știu, poate ați primit un telefon și v-a necăjit ceva? Am fost diagnosticată recent cu probleme și am avut în familie un caz de AVC și asta m-a speriat. Am înțeles. Oricum vă simt că vă simțiți un pic mai bine față de acum 2-3 minute. Da. Ok. Se simte mai bine, imediat vine și doamna doctor cu medicamentația. Bine, mulțumesc frumos. Cu plăcere de datoria noastră. Doamne. Acum să urmărim filmarea, să vedem un pic cum s-au desfășurat lucrurile și să discutăm un pic pe filmare, în funcție de ce s-a întâmplat acolo, da? Mie mă doare capul și amețesc. Ascultați un pic, mă vedeți, puteți să vedeți că mămica mea simte răoaie, amețec și vertij. Da, sigur, sigur. Bună ziua, doamna Odălina. Ce faceți? Mi-e rău, amețesc. Și mă doare capul și aud zgomote în urechi. Îmi pornesc în urechi. Am înțeles. Încercați să vă relaxați. Da. O să am rugămintea să îmi dați un simțământul să vă iau cu tensiune. Da. O să vă uite ca să nu vă procedura. Luați-vă. Ok, la ce te-ai gândit când ai rugat aparținătorul să iasă din... Să mă lase să duc la bun sfârșit tehnica și să nu intervin astfel încât să omitem anumiți pași din tehnica respectivă. Acum nu știu cum s-a simțit pacientul, cum a fost pentru tine la reacția asta a asistentului. Ce ai simțit tu ca pacient? Asistentul a fost destul de rapid în reacție și a încercat în primul rând să mă liniștească ca pacient, iar asta a fost un lucru foarte bun pentru mine. Pentru tine ca aparținător cum a fost? A fost un pic... Ce ți-a transmis gestul? Ce ai simțit dacă te gândești la binele pacientului? Gestul este unul foarte ok, doar că într-așa situație cred că aparținătorul nu vrea să plece de lângă părinte. Și cum ai vedea asta din perspectiva asistentului? Cum ți-ai... Presupun că este mai dificil pentru el. Bun. Hai să mai vedem mai departe. Mai departe. Aici ți-ai luat materialele necesare, da? Da. Observ că ai dezinfectat mâinile, vedea dacă au fost oreci și nu. Ai pus mânuși. Ce te-a făcut să pui mânuși? Care ar fi... Faptul că trebuie să asigurăm un mediu cât mai fără microbi, cât mai... Să asigur protecția pacientului, cumva și a ta. Și a noastră și a pacientului. Vă sigur, să am rugămintea să vă liniștiți și să luați un loc. Observ la tine foarte multă stăpânire de sine, foarte multă... Cum de ai reușit să fii atât de calm, nu știu, și nu te-ai enervat? Cum te-ai simțit când aparținătorul a insistat? Da, Iar a venit și te-a rugat să ai grijă de... Aparținătorul a insistat și era normal pentru că era fata pacientei. Am încercat să-mi abțin emoțiile pentru că știam că dacă nu suntem ok, posibil ca aparținătorii să reacționeze mult mai grav decât... De unde ai avut stăpânirea asta de sine? Ce te-a ajutat să fii atât de stăpân pe situație? Faptul că eram conștient că trebuie să duc la bun sfârșit acea tehnică și să nu agit mai tare și pacienta. Ok. Cum ai perceput tu? Eu l-am văzut ca stăpân pe situație. Pe asistent l-am perceput ca pe o persoană sigură, pe ceea ce face, ca pe un om profesionist care poate să aibă grijă de mine, Ok. fără probleme.
Ca să stați liniștite, e o simplă tensiune arterială, măsurarea unei tensiuni arteriale. Mă întrebam dacă ar fi fost posibil, e multă liniște acolo, mă întrebam dacă ar fi fost posibil să fi încercat să fi comunicat un pic mai mult, să-i fi zis. Pacient. Probabil ajuta mult mai mult o comunicare mai bună Crezi cu că în pacientul. aceeași situație sau în altă situație ai procedat diferit față de cum ai procedat acum? Cu siguranță, da. Cu Ce siguranță, da. ar fi diferit? Aș fi vorbit un pic mai mult cu pacientul și l-aș fi relaxat într-un fel, adică să nu se simtă... Ce crezi că l-ar fi putut ajuta? Sau ce gen de întrebare te-ar ajuta pe tine? Întrebare care să-i adresez pacientului. Nu știu, poate o întrebare să-l scot din starea respectivă și să-l duc într-o altă... să-l scot în starea aia de nervozitate și de... Ok. Hai să mai vedem mai departe. Am rugăminte să stați relaxată. Doamna Gabriela, am rugăminte să luați loc ca să nu întrebăm procedura. Toate aceste chestii nu ajută la nimic. Vă rog mult. Ok. Revenind la film, la tot filmul, simulare pe care l-am făcut, întrebasem oare ce gen de întrebare ar fi putut să te ajute din punct de vedere medical? Și aici mă întrebam, sau nu știu, dacă voi ce întrebare ați fi adresat? Dacă ați fi adresat o întrebare, ce credeți că v-ar fi ajutat din punct de vedere medical? Localizarea durerii de cap. Poate fi. Apoi, de cât timp persistă? Ok. Antecedente. Ok. Dacă s-a odihnit în seara respectivă, mai scoatem din... Consumul de cafea. Ar fi fost important, de exemplu, să știi dacă se știe cu tensiune, cu hipertensiune. Da, era foarte important. Dacă s-a mai întâmplat până acum, să aibă asemenea... De ce ar fi fost important? Cum te-ar fi ajutat asta? Ar fi ajutat pentru că dacă am mai avut, se știe, cu hipertensiune arterială, știu, puteam eventual să o întrebăm pacienta care au fost valorile registrate în trecut, să știm la ce să ne așteptăm. Iarăși mă gândeam dacă ar fi fost dacă ar fi fost important să întrebi sau poate nu despre medicație, dacă și-a luat medicația în ziua respectivă sau nu. Sigur, este foarte important pentru că dacă nu și-a luat medicația, cu siguranță ăsta era un motiv pentru care tensiunea arterială a crescut. Ok. Da. Aș fi curioasă iarăși, dacă ați fi făcut voi altfel ceva, ce ați fi făcut altfel? Sau tu dacă îi faceți din nou, dar cred că asta la un moment dat, după ce o să mai vorbim, să vedem dacă mai sunt idei. Ați fi făcut ceva diferit din ce a făcut Ionuț? Față de cum a făcut Ionuț? Dacă ați făcut ceva în plus sau diferit și de ce? Dacă ați făcut altfel. În primul rând, aș încerca să calmez și pacientul și aparținătorul, pentru că mi s-a părut aparținătorul un pic mai agitat și speriat. Ok. Adică, mie mi s-a părut că s-a adresat de câteva ori ție. Cum altfel ar fi avut mai mult efect asupra ta, de exemplu? Dacă lăsa aparținătorul să stea lângă mamă și să explice că trebuie să o încurajeze, nu să o sperie prin reacție. Reacția agitată de care a dat dovadă. Deci asta te-ar ajuta pe tine. Sigur. Să te lase acolo și să-ți atragă atenția că de fapt mai degrabă felul în care te manifesti o sperie pe mama în loc să o ajute pe pacientă. Da. Ok? Evelina, tu ca pacient, cum te-ai simțit să fii îngrijită de asistentul nostru de astăzi? Eu m-am simțit foarte bine îngrijită de către colegul meu.
El a încercat să mă liniștească și să mă Ai simțit asta? calmeze, însă, într-adevăr, poate aș fi pus un pic mai multe întrebări. Aș mai fi întrebat despre antecedente, despre alte episoade care au mai fost și câteva întrebări legate de starea generală. Astfel încât să... La ce te-ar fi ajutat mai bine. întrebările respective? Poftim? La ce te-ar fi ajutat întrebările respective? Cred că dacă m-ar fi ajutat mai mult, poate faptul că aș fi perceput că are un interes, că arată un interes mult mai mare față de starea mea. Ok. Samira, cum a fost pentru tine, care ai fost mai mult în poziție de observator și ai avut la un moment dat rolul medicului? Mie mi-a plăcut procedura colegului nostru, a fost foarte faină. Într-adevăr, cum a spus și colega, trebuie puțin, dacă aș Nu trebuia. Tu, dacă ai fost asistent medical, lui, aș încerca să o calmez și pe ea, că ea a făcut ca un... Adică nu numai pe mama ei o agită, o agită și pe asistent și pe toți care sunt în jur. Și se face ca un haos. Și de asta încercăm întâi să o calmăm pe ea, îi explicăm procedurile, după aceea, dacă mama nu este în stare gravă, facem asta. Dacă este în stare gravă, încercăm puțin mai rapid și după aceea mergem pe pacient. Ok. Acum știm cum e, că de pe margine lucrurile par foarte simple, acolo când suntem mai mici în lucruri și oricum îi mulțumim lui Ionuț că s-a oferit să joace rolul asistentului și eram curioasă, Ionuț, dacă ar fi să reluăm simularea sau să întâlnești o situație similară în situație reală. Cum altfel ai procedat? Cum ai face în două cuvinte așa de la cap la coadă? Sau dacă ai proceda altfel, proceda la fel. Ca și nivel de tehnică, aș proceda la fel. Ca și comunicare cu pacientul și aparținătorul, probabil aș insista un pic pe liniștirea aparținătorilor, pentru că dacă agită și, bineînțeles, emoțiile pacientului pot să influențeze tensiunea arterială și era clar că probabil o valoare crescută se datora și emoțiilor și faptul că fiica era acolo. Bineînțeles, aș pune mai multe întrebări despre ce tratament urmează pacientul, dacă și-a luat tratamentul, dacă nu cumva a omis și le-a în ziua respectivă și asta e una din cauzele hipertensiunii. Oricum am observat la tine tendința de a încerca să inițiezi o conversație, dar pacientul a răspuns foarte scurt, nu, n-am primit niciun fel de telefon, cumva acolo a fost o... Am încercat să aflu pe lângă cauzele care mi le-ai enumerat, că îmi doare capul, că îi pocnesc urechile sau că nu se simte extraordinar de bine, am încercat să văd, în primul rând, cauza care a declanșat această hipertensiune. Ok. Dacă ar fi să luăm ceva cu noi din ce am făcut astăzi împreună, ce ar fi de luat? Care ar fi lecția sau care ar fi învățătura noastră? Curaj, fiecare dintre voi. Da, fiecare ce ar lua. Trebuie să fim foarte, trebuie să fim Da. foarte bine pregătiți în momentul în care ajungem în cadrul spitalicesc și avem contact cu astfel de cazuri. Atunci trebuie să fim profesioniști și trebuie să ducem la bun sfârșit în favoarea pacientului toată tehnica. Pentru că remarc că ai spus la un moment dat, doar o tensiune. Ai văzut că și la o tensiune pot să apară tot felul de factori care să ne distragă și să... Am zis că este doar o tensiune ca să nu pacientez mai mult pacientul. Unul dintre lucrurile care mie personal mi-au plăcut foarte mult și pe care cu siguranță am să le iau cu mine din experiență este calmul pe care a dat dovadă Ionuț și totodată siguranța de sine, felul în care a reușit să transmită încredere pacientului că știe ce face și că este un bun profesionist, iar lucrul acesta este un mare plus. Ok. Ce e bine, Gabriela? Eu mă alătur la cuvintele colegii mele. Ok. Și de tot cu calmul. Deci, uite, tu ai transmis colegilor calmul și stăpânirea de sine, care e foarte importantă în asistența medicală, ați văzut, în gestionarea situațiilor și ideea de comunicare, pentru că avem timp, după cum am văzut în momentul în care facem tehnicile, Să discutăm cu pacientul, să comunicăm. asta poate fi bine. Îl și calmăm, discutând cu el, îl și calmăm. Mulțumim foarte mult! Și noi vă Mulțumim și noi. Felicitări, bravo! Felicitări!